Republicii Moldova. Mergem să vizităm expozițiile și o să vă luăm cu noi. Ce? Ei? Noi mergem cu plată, să susținem. Interzis să filmăm, dar voi pune aici câteva fotografii să înțelegeți ce expoziții sunt aici și la fel vă invităm să, și vă îndemn să veniți și voi să vizitați muzeul, mai ales să veniți cu copiii, iar dacă sunt mai mărișori și dacă învață istoria la școală, le este destul de interesant. Lui Stelian i-a plăcut expoziția de coifuri, de arme, Ceciliei expoziția de bijuterii vechi, așa că găsiți pe placul tuturor câte ceva. Mergem să vedem, acolo este căsuță, este elicopterul. Da, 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 simbolică, nu poți. Да вряд ли и что-то не хочу фотографии. Да ну, пе около нас спать держит. Foarte frumos și de afară, așa, e instagramabil și spate de făcut fotografii frumoase aici.
eu știu și pentru ce e asta. Pentru ce? Cu asta se transmiteau banii din Italia în Moldova, la Jora. De suo, de giu. Catapultă, mașină de război folosită la atacul cetăților, care servea în antichitate și la începutul evului mediu, la aruncarea pietrelor sau a butoaielor cu substanțe inflamabile asupra inamicului. Sau cu oameni. Asta a fost donată muzeului de atelier, studioul lui Sergiu Prodan. El face filme. Să-ți povestesc. Dar el acum e ministru culturii. Mama, uite, aici avea, era ca o leură, aici avea așa un cerc, puneai și de asta învârteai și se învârtea asta și aruncai. Uite. Invers, da? Aici puneai. Da, da? Și, da, așa și dădeai. Так что рукай. Мама, где он тут уж ты, а ты тебе ее не царя? Я что? Так вот я лоси, я полу тракторашу села. Вау, а я вижу, а рыротку. Но будь пипец, как нас бажем, по-моему. А если девора? Я кому-то уж избрат, дар держа. Dar deja e gata. Nu mai zboară. Adică poate să zboară. Nu mai poate. Da. Ai venit? Da. Sperăm că v-a plăcut și vouă vizita noastră la muzeu. Din păcate nu am putut filma înăuntru, dar asta e. Ne revedem la un nou vlog.